Vicepreședintele Consiliului Județean Neamț, Daniel Vasiliu Macovei, a ținut să preciseze poziția pe care o are UNPR-ul în raport cu frământările de pe scena politică județeană, unde PSD-ul se tot chinuie să schimbe atât conducerea spitalului județean, cât și pe aceea de la APASERV, iar PNL-ul își trage sforile din umbră pe turta sa. Vis-a-vis de schimbările pe care liderul Consiliului Județean și o parte a consilierilor județeni ar dori să le facă la societățile. Ați nominalizat APASERV și spital. Exact. Atâta timp cât acele propuneri vor fi profund întemeiate din punct de vedere legal, nu avem cum să ne opunem acelor schimbări. Dar în acest moment vă pot spune că dacă s-a anunțat săptămâna trecută această schimbare vis-a-vis de doctorul Lazar, faptul că astăzi nu este încă avizată, înseamnă că au fost acolo niște nereguli pe care noi le-am semnalat. Eu, în calitate de coordonator, să spunem, al Spitalului Municipal Județului Neamț, mă scuzați, nu pot să-mi pun viza, semnătura, dacă doriți, pe un document care, din punct de vedere juridic, nu are atâta sustenabilitate cât ar fi necesar. Cei 10 consilieri județeni UNPR sunt deciși să nu gireze prin voturile lor nicio schimbare de la Spitalul Județean sau APASERV, care ar avea în spatele său interese personale sau de grup. Atâta timp cât se doresc niște schimbări, suntem de acord să respectăm legea, toți consilierii județeni ai UNPR-ului. Noi ne-am sfătuit de fapt și ne sfătuim de fiecare dată pentru aceste decizii, dar nu achiesăm la anumite schimbări care sunt ar putea să aibă în spate anumite, să spunem, asperități personale sau interese de grup sau personale ale unora. De la reclamație s-a rugat spitalul, de-a voastră, nu? Adică, fără semnătura dumneavoastră, managerul Lazar nu poate fi schimbat? Ba da, poate fi schimbat, însă există un flux pe care trebuie să-l urmeze aceste documente și sigur că ne-am consultat împreună cu ceilalți directori de departamente și la momentul respectiv nu a fost dat acordul de către toate persoanele care trebuiau să-și pună semnătura pe acel aviz. Și nu veți semna? Până în momentul în care nu sunt motive plauzibile, legale, pentru demiterea managerului spitalului, eu personal nu voi face acest lucru. Aceeași poziție o va avea UNPR-ul și în conflictul dintre președintele Consiliului Județean Emilie Arcan și secretarul județului Daniela Soroceanu, adică una de neutralitate și mediere. La mijloc, ca întotdeauna. Une pere o păsă gentilă. Erou lateral. Eu încerc să am o relație cât mai corectă și din punct de vedere instituțional, dar am învățat că în viață nu e bine să te pui între două femei puternice, așa că încerc să aplic o politică cât mai diplomată pentru a, să spunem, a așeza și a îndepărta anumite asperități, care pot fi de ordin personal până la un anumit punct sau altele de ordin instituțional. Dar eu cred că în Consiliul Județean lucrurile ușor intră pe un făgaș normal. Dacă PSD va avea o atitudine corectă de colaborare cu UNPR și nu una de aroganță, ca în prezent, UNPR-ul îi va susține în continuare proiectele de hotărâre, dar cu respectarea în totalitate a legalității, ceea ce nu este cazul în situația de la Spitalul Județean sau APASERV. Deci în Consiliul Județean, cei 10 consilieri județeni din partea UNPR-ului întotdeauna au avut o atitudine corectă față de protocolul pe care l-am avut la nivel local, județean, cu PSD-ul. Atâta timp cât partenerii noștri înțeleg să ne trateze cu respect, să nu acționeze împotriva intereselor pe care UNPR-ul le are în județul Neamț, interese politice de altfel, atâta timp cât înțeleg cei de la PSD că suntem parteneri și putem continua acest parteneriat, dar în condiții win-win, eu cred că împreună cu colegii mei din Consiliul Județean, cu care ne-am sfătuit de fiecare dată, înaintea fiecarei ședințe de Consiliul Județean, putem să facem o poziție corectă și frumoasă în ceea ce înseamnă atitudinea noastră în Consiliul Județean. Repet, atâta timp cât partenerii noștri înțeleg să ne trateze de bebecior de egalitate și nu de superioritate. Iată cum, nici în județul Neamț, așa cum se întâmplă și în restul țării, apele politicii dâmbovițene sunt din ce în ce mai învolburate, anunțând o campanie electorală pentru alegerile locale extrem de tumultoasă, cu interese de partid și de grup, în care fiecare formațiune politică are propriile interese.